Încă 10 minute până la pauză. Bosnia domină autoritar această partidă. Nu mai forțează. Luxemburg nu mai este capabilă să facă pressing. Deci acum pentru Dzeko. În partea stângă din nou Lulic. Foarte bine a trecut. Vine și centrarea. Oh! Ce gol! 4-0 pentru Bosnia. Gol marcat de Miralem Pjanic. Întrebai de el mai devreme. Cât de frumos a trecut Lulic, chiar dacă este vorba de Luxemburg, o echipă modestă. Lulic a trecut frumos, exact, rămâne execuția și faza în sine. Un voleu splendid, lovește mingea în forță, iată-l aici pe Lulic, evitând atacul, trimite inteligent în spate și dă sănătos în minge Pjanic. Spuneam, doar 21 de ani are. Acum vreo 2 sezoane în Champions League. Făcea un meci senzațional cu Real Madrid. Egura pentru Lyon. Da, dus ca înlocuitor al lui Juninho de la Lyon. A făcut o afacere Real Lyon, care l-a vândut ulterior